Ia aminte la fiecare avertizare din cuvântul lui Dumnezeu. În Geneza, capitolul 2, versetul 16 și 17, găsim scris: Domnul Dumnezeu a dat omului porunca aceasta: poți să mănânci după plăcere din orice pom din grădină, dar din pomul cunoștinței binelui și a răului să nu mănânci, căci în ziua care vei mânca din el, vei muri negreșit. Prima schemă pusă la cale de Satan a fost să-i spună Evei că Dumnezeu nu va face așa cum spusese. În Geneza, capitolul 3, cu versetul 4, Satan i-a zis: hotărât că nu veți muri. În felul acesta a putut să o conducă pe Eva să păcătuiască. El încearcă aceeași metodă și astăzi. Cuvântul lui Dumnezeu spune că credincioșii care trăiesc după îndemnurile firii pământești vor muri cu siguranță. Găsim scris în Romani, capitolul 8, cu versetul 13. Dar Satan spune: hotărât că nu vei muri. Iar majoritatea credincioșilor îl cred și continuă în păcat. Câți cred cu adevărat că este mai bine să-ți pierzi un ochi și să fii orb decât să poftești după o femeie, și că este mai bine să-ți pierzi mâna dreaptă decât să comiți păcatul preacurviei cu ea? Câți cred cu adevărat că cei care nu iau în serios mânia și păcatul preacurviei vor ajunge în final în iad, așa cum găsim scris în Matei, capitolul 5, versetul 22 la 30? Câți cred că a nu asculta de cuvântul lui Dumnezeu și a te căsători cu un necredincios este echivalent cu a-i arăta pomnul lui Dumnezeu neascultând de cuvântul său, așa cum găsim scris în 2 Corinteni, capitolul 6, cu versetul 14. Câți cred că numai cei cu inimă curată îl vor vedea pe Dumnezeu, așa cum găsim scris în Matei, capitolul 5, cu versetul 8. Câți cred că cei care nu urmăresc pacea cu toți oamenii și sfințirea nu îl vor vedea pe Domnul, așa cum găsim scris în Evrei 12, cu versetul 14. Câți cred că pentru fiecare cuvânt nefolositor pe care îl rostesc vor trebui să dea socoteală în ziua judecății, așa cum găsim scris în Matei, capitolul 12, cu versetul 36. Sunt foarte puțini credincioși în lume care cred aceste cuvinte ale lui Dumnezeu. Aceasta este lucrarea de înșelăciune pe care a făcut-o Satan în lumea creștină. Drept urmare, majoritatea credincioșilor și-au pierdut frica de Dumnezeu și frica de avertizmentele sale. Se joacă cu păcatul până când Satan îi distruge complet. Dumnezeu se uită la cei care sunt smeriți în duh și care se cutremură la cuvântul său, așa cum găsim scris în Isaia 66 cu 2. Trebuie să ne cutremurăm la fiecare avertisment din cuvântul lui Dumnezeu. Aceasta este dovada că ne temem cu adevărat de Dumnezeu. Numai cei care își duc sfințirea până la capăt, în frică de Dumnezeu, vor deveni în cele din urmă o parte a trupului lui Hristos. Doar cei care vor birui vor fi salvați de la a doua moarte, iazul de foc, și vor avea dreptul să ia parte la pomul vieții, așa cum găsim scris în Apocalipsa, capitolul 2, versetul 7 și 11. Aceste lucruri le spune Duhul tuturor bisericilor, dar cei care au urechi de auzit sunt foarte, foarte puțini. Domnul Iisus Hristos să ne ajute să fim dintre aceia care să avem urechi de auzit, să nu ne lăsăm înșelați de Satan și venirea Domnului Iisus Hristos să ne găsească gata pentru a fi luați, curați. Domnul Iisus Hristos să fie binecuvântat și lăudat, fiți binecuvântați. Amin.